Gimnastică? Ia, mai fă să văd. Ce-ai făcut, mai cu pârți? Da. Ai, ce rușine! Hai, mai fă gimnastică. Ce faci? Tragi de fiare? Da. Faci mușchi? Mamă, ce mușchi erau! Ai obosit? Da. Acum fă și cu picioarele. Cum? Zici că ești o fetiță. Nu sunt o fetiță. Sunt o fetiță. Ești o fetiță? Da. Cum te cheamă, fetiță? Cum te cheamă, fetiță? Dorin. Dobrin? Dobrin și mai cum? Nu mai știu. Ha? Nu mai știu. Nu mai știi? Dobinecu. Dobinecu? Da. Dobrinezu? Ce faci, Dobrinezule? Te odihnești? Ai tras de fiare? Da. Ți-e somnic? Da. Faci nani? Da. Ia să văd. Mă iau pena. Kiki. M-a provat. Dar nu ți ajungeau două. E prea înalt, nu poți să pui bine capul acolo. Le adun. Le aduni? Da. Nu le mai aduna, că după aia trebuie să le strâng eu. Ia nu le mai aduna tu.